super Olivier, j'espère que vous avez aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais regarder la bande-annonce de Digas. Voilà, bonne vidéo, je vais vous montrer une nouvelle bande-annonce là, voilà, bonne dans la vidéo, on se retrouvera en petite conclusion. Voilà, bande-annonce là, c'est parti. Coada, de la noadă la gât sunt 101 cm. 80 coada, de la noadă la gât sunt 101 cm. În 20 de minute plec de la grădină. Ai mâncat? Alo, mă auzi? Toma? Bună ziua, aș vrea să anunț o problemă la zoo. A evadat un tigru. Ce tigru tu vorbești serios? Cum? Mi-am dat eu drum. Hai mă, zi ce s-a întâmplat. Nu știu, lasă. Avea cum să sară așa direct? Sară de râd. Ne ziceți și nouă câteva cuvinte despre tigruț? Nu acum. Un minut durează. Cum a scăpat tigrul și dumneavoastră răspundeți. Ok? Te-am văzut. Băi, Vera, unde te duci? Bă, stai, mă! Câți ani are? Și de era că la 25 de ani, maxim 27, să mergem în Amazonia și să descoperim o specie nouă de animal. Dacă se întoarce după căprioară, poți să tranquilizezi de mine. Ce să tranquilizezi, mai nebunit? Lasă-mă să ies. Termină cu prostii. Lasă-mă să ies, te las. Unde era? O să te vezi spre voi. Voilà, vous avez vu le bande-annonce, j'ai le film. Voilà, c'était Super Olivier, n'hésitez pas à liker, à partager, à commenter, à vous, c'était Super Olivier, tous.